Acolo plouă, ia. Acum a slăbit și acolo. Acum revine. Mișto, mișto, mișto. E ploaie de-aia modernă. Iar plouă la distanță. S-a oprit. S-a oprit. Mișto, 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 mișto. Da. Iese soarele, gata, gata. Gata, iese soarele. Așa, așa, așa. Continuăm. Nu, să știți că îmi place. Și eu vă spun, ador. Avem o ploaie modernă. Așa. Așa, așa. E răzgândit. A vrut să plouă, dar s-a oprit. Așa, așa, așa. S-a răzgândit, ia. Ia. A revenit, dar așa mai silențio. Aia. Îmi place, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place. Ploaie modern. Ia, ia, ia. Se pregătește, cred că se iasă soarele, ia. Da, da. Aha. Ha? Mișto.